Fraților, nu mă stați bine, vă regăsesc la un nou episod pe acest canal. Data asta eu nu voi juca Clash Royale, sunt în arena 1, foarte slab la acest joc. Și mă voi juca Prinț. Un tur cea mai bun. Pentru că nu atât de bine. Nu știu. Oh, bătaie. Apără. Ce să mă apă? L-am luat unul. Ce? E mașină. Oh, nu mi-a luat. Am pus Giantul. Intensitate maximă. Intensitate maximă. Hai, Giantul. Hai, prințule. Este! L-am bătut și avea mai multe trofee ca mine. Pe la canul meu au vorbit ăștia pe aici. Nu contează. Hai mai facem ultimul meci. Poate mai păsăm să puțin la vârșit. Da, deci îmi doarme. N-ai tu. V-ați luat, mi-a luat în tur. Nu mi-a luat. Nu mi-a luat nici un tur nou. Ce bulan. Ce bulan pot să am.
Da, nu mai vorbesc pentru că am emoții. Da, am vorbit în prieten. În voi. Care este secretul. Deci, intens. Da, cred că mi-a luat unul, da. M-a dat pe el. Nu mi-a ieșit cu... Nu, Nu mi-a ieșit cu Giant. nu, n-a făcut să. Nu. Fireball. Dar nu mă. Oh! Bumez, bără. Mersi. Bă, ce intenție! A, bă, scoală-mi! E sculat deja. Ok, bine. De care renunță triplu. Ba, nu renunță. De ce ar fi renunțat? Pentru că mai are foarte puțin și nu are. L-am luat! Te-am egalat în secunda, în ultimele 2 secunde, cred. Nu destul de bine. Da, și... Ai reușit să-l bat. Da, ăștia nu mai vorbesc nimic pe aici, văd. De la clanul meu. Hai să vedem de să vă prezint că nu vreau să văd. Knight, Mini P.E.K.K.A, Baby Dragon, Spear Goblin, Fireball, Giant, Musketier și Prince. Hai să vă arăt Și toate rezervele. rezervele mele. Sunt Musketier, Archer, Goblin, Bomber, Băr, Goblin Hat și Arrows. Da, fraților, cam acesta a fost episodul. Dacă v-a plăcut, nu uitați să vă abonați și să lăsați un like. Pa, pa! Stați puțin să-i dau deschidere. Nu, să nu-l deschid, mă, vreau să îi dau să mi se încarce. Păi nu, că se încarcă ăsta deja și dacă dai ăla se dai gemul. Da, fraților, cam acesta a fost episodul. Dacă v-a plăcut, nu uitați să vă abonați și să lăsați un like. Pa, pa!